Salutare! Alfa 147 1.6 16 valve, dar la mai multe se potrivesc schimbarea filtrului de habitaclu ăsta din interiorul mașinii. Am dat asta jos, pe care am dat-o asta. Da, locațiile. Asta vine în mod normal, așa ceva vine el. Deci asta vine aici, așa vine. Și avem 3 șuruburi. 1, așa focaliza. Vine 1, mergem către consolă, al doilea și al treilea în dreapta. Și ăla de acolo vine asta de plastic. Asta e așa. Bun, după ce am scos asta, protecția asta de praf, asta, ca să o scoți, să ajungi să o scoți asta, din partea stângă către consolă, te baze de sub, și undeva în stânga. Aici în stânga, acolo este un șurub, acolo, uite acolo în ea, ăla, și încă două aici, în spate la partea asta în ea. Și aici e ventilatorul și aici, în spate la el, acolo în ea. Scos șuruburile și după atragi frumos de el, că are, după cum vedeți, are o clemă aici așa. Are o chestie, deci el vine băgat așa, când îl pun apoi așa și după am împins. Ceva de genul vine. Deci îl bagi așa și împinge în sus. Acolo în spate. Scoatem filtrele, să vedem ce o fi acolo. Punem deoparte. Asta aici. Apropo, aici îți trebuie o cheie de 5. Să e tubulară de 5. Hai să scoți alea două șuruburi de acolo. Și astea alte 3 de aici, din partea asta de 10. Aia să ne... Vine simplu. Ideal e cum îl scoți, așa să-l și bagi. Și să ai grijă exact cum îl scoți dinăuntru. Le bagi pe cele noi. Astea nu fac schimbat de ceva vreme. Asta e unul și mai trebuie să mai fie unul încolo. Cam asta e. Și după aceea se pune la loc. Relativ simplu.